Doamnelor și domnilor, cum recunoaștem o fecioară? Dacă ești fecioară, sunt convinsă că știi despre tine, că preferi să te afișezi ca pe o persoană simplă, dar cu bun gust, care nu iese în evidență printr-un amestec de culori de curcubeu, ci mai degrabă prin culorile simple, pământii, cu un strop de culoare, cu un strop de lux. La școală erai un copil studios, îți plăcea să îți vezi de treaba ta, să înveți și să iei note bune și, bineînțeles, erai captivat de obiectele de studiu care spuneau în valoare inteligența. Mai târziu, când ai ajuns la serviciu, ai ales un serviciu care a presupus să ieși în evidență prin ceea ce faci, nu prin ceea ce ești. Și bineînțeles că lucrul acesta s-a văzut și în relațiile personale, pentru că și în iubire preferi să-ți arăți iubirea făcând lucruri pentru ceilalți, punându-te în slujba celorlalți, muncind pentru ei, chiar lăsându-te pe tine de multe ori ca să fie ceilalți mulțumiți. Așa îți arăți tu iubirea, pentru că, deși ești un semn zodiacal rațional, mental, guvernat de Mercur, îți place să aparții și vrei să aparții unei familii, să ții de căminul tău și tu chiar să fii focul sacru a acelui cămin. Desigur că fecioara poate să fie interpretată ca fiind extrem de critică, un criticism pe care ți-l manifesti în primul rând față de tine însăți, ești cam dură uneori cu tine, dar și față de ceilalți care depășesc limitele bunului tău simț. Iar lecția karmică a fecioarei este să învețe să se accepte pe sine, să-și accepte imperfecțiunile și, de asemenea, să accepte și pe cei din jurul ei care sunt diferiți, firește, și care au și ei un rol în viața fecioarei. A arăta că viața este mai mult decât rațiune, viața este și simțire, și că această simțire o ajută pe fecioară să se bucure de viața ei. Dacă ai rezonat cu acest videoclip și dacă ești fecioară, te rog să îmi confirmi într-un mesaj și, bineînțeles, să dai un like și să distribui și celor care vor să se cunoască mai bine.